Valentin, în primul rând, mulțumim că ai venit la noi. E, îmi pare bine și prima întrebare, cum merg pregătirile pentru meciul cu Speranța și ce părere ai despre această echipă, despre acest adversar? Bună ziua, mulțumim pentru invitație, în primul rând. Meciul cu Speranța, pregătirile pentru meciul cu Speranța merg într-un regim normal, ca și celelalte echipe. Vând în că Speranța ne-a făcut probleme în primul meci de acasă și cel din Nesporeni. Speranța merită o atenție deosebită, e o echipă bine organizată și cred că va fi un meci dificil pentru noi. Dar cu siguranță trebuie să mergem după toate trei puncte. Fără nicio... Cum ai menționat și tu, primele două meciuri contra Speranței au fost grele pentru Dacia. O dată ați jucat egal, altă dată ați câștigat cu scor minimal. Cum crezi, care sunt cele mai tare calități Speranței în acest campionat și în care linie va fi greu cu, cu acest adversar? Uh. Londra cu că am jucat egal și am câștigat la scor minimum înseamnă că au o apărare bună și cred că aici o să fie cel mai greu pentru noi să le, să le găsim, să găsim drumul spre poarta lor, pentru că au o, apărare organizată. Dar negativ anume în, această, în această direcție și cred că o să găsim cheia pe succesul pentru acest meci. Конкретно, а про Дача прогрессирует от мяча до мяча, или экипа больше ⁇ ты ⁇ тинишь жак у сел на стабилитет, так да селишь? ⁇ Я Кратко что больше играет в том стиле, стабиль. Междь от мяча и играет только на виктории. Ловим 3 и идем к титулу, к скопу, принципалу. Прогрессирует когда ешь вниз, да? Тем, что мы с ним на первом месте, мы должны тот здесь, многие специалисты, ажа, да, из страны. что с этим игроком, который они уражают, да, здесь, экипии будут тяжелыми в купеле европейе. Это что ей по Не знаю, с какими специалистами говоришь, не знаю, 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 не Eu am o contraîntrebare, dar cui a fost ușor din echipele noastre în cupele europene? Noi suntem sigur că o să ne fie greu, chiar dacă o să jucăm în Champions League sau în Europa League, pentru că noi nu avem un campionat moldovenui la nivel ăsta de înalt, dar asta nu înseamnă că nu o să facem față. Cu siguranță o să facem față și nu o să dăm de rușine Republica Moldova. Apropo de jocul tău, cum crezi, de ce nu ești în echipă în primul lot în acest sezon? Deoarece țin minte că când ai evoluat pentru șerif, ai fost în primul lot, ai fost campion și care ai jucat în grupele Ligii Europei împotrivi la Tottenham, Angi, Trom și care ai -a ieșit pe teren, ai jucat. Poate ai spus că nu toți moldovenii din echipa au jucat, unul dintre cei moldoveni care au fost în echipa, ai jucat în, în, trei meciuri. Nu poți să, să arăți deja așa nivel de fotbal ca atunci la șerif, sau e, problema e în altceva De ce sezonul acesta nu se primește la tine personal așa de bine? E o întrebare dureroasă pentru mine, să zicem, o întrebare care mie singur nu -mi dă nu, nici nu am răspuns la această întrebare. În urma unei accidentări am sunt de acord că am avut un declin în carieră. Acum însă eu trebuie să re să revin, să demonstrez că pot, că încă nu nu-i nu, nu pierdut tot, Eu sigur că o să revin și dacă nu-l adagi la altă echipă o să încep să joc și să arăt nivelul cariera anterior la Milsami, șerif sau Zimbru. Acum important nu, nu este atât de important scopul meu personal cât a întregii echipe, Dacia să obțină victoria în campionat. Iarăși cum, cum șeriful acum, da, este concurentul principal al DACI, iarăși tu, îți duci aminte cu... Cu bine perioada cei când ai fost acolo deoarece, cred că adversarii cei care împotriva căruia ai jucat cu Șerif nu ai jucat niciodată în viață împotriva la așa adversar. Când am plecat de la Șerif am spus că Șerif oricum va rămâne pentru întotdeauna în sufletul meu, pentru emoțiile care mi le-a dăruit această echipă, pentru că am câștigat un campionat cu el până când și unicul, pentru că am evoluat în grupul Europa League, că am jucat contra Tottenham pe White Hart Lane, I au fost emoții de neuitat și pentru asta le mulțumesc celor de la Șerif. Dar acum, așa e viața favorită, că sunt la Dacia și Șeriful mi-e e concurent și când mergi direct sau orice situație, trebuie să dau totul pentru Dacia și nu pentru Șerif. Cu Dacia, cum știu, ai contract până în vara 2017. Cum crezi? Îl lucrezi până la urmă sau vara vei pleca undeva? În alt campionat, în altă echipă, poate? Să ajungem cu bine până în vara anului dat. Să vedem cum se va termina acest campionat și cred că în vară o să ne așezăm la o masă cu conducerea Dacia și vom pune punctele pe ei asupra viitorului meu la Dacia. La momentul dat suntem într-o relație foarte bună și lucrăm pentru un scop comun. Am înțeles. Și dacă, apropo, după șerif chiar ai avut experiență de a juca după hotare, a jucat 12 meciuri și ai marcat două goluri pentru Kaisar din Premier Liga din Kazahstan. Cum a fost și de ce nu ai rămas? Una din experiențele mele pe scoatare, la o vârstă mai fragedă am fost și în România. Însă, Kazakhstanul, a avut o amprentă majoră pentru că a fost o, o altă mentalitate, o altă țară. Mulțumesc oamenilor care m-au ajutat să ajung acolo, impresarilor, conducerii de la fotbal club Caesar. A fost o perioadă fenomenală acolo. Am, cum ai menționat și tu, am reușit să dau două goluri în 12 meciuri, nu am atâtea goluri în campionatul Moldovei, să zicem. Am terminat pe un loc foarte bun pentru Caisar în acel an, pe locul 5, cel mai mare din istoria clubului. Mi-am lucrat contractul la sfârșit. La sfârșitul cu campionatul, la sfârșitul contractului, conducerea a decis să nu mai, să nu mai prelungească contractul cu niciun legionier, ei au reușit de ce să ia alți legionieri.

un stadion foarte bun, o bază foarte bună. Cred că sunt toate condițiile pentru a progresa pentru Mihai. Pe această cale îi doresc mult succes și să promoveze cu Kaisar în Liga Superior. Tot încă apropo de tine, tu ai avut mai multe sezoane tare în divizia națională. Ai fost un, unul, cum eu țin minte, unul dintre cei mai buni mijlocași centrali din campionat în componențele Milsami chiar și la Șerif. Iarăși cu toate acestea la Naționalul Moldovei, așa și n-ai debutat, așa și ai ajuns, da, ai fost la,

vorbind sincer, eu cred că mai, mai trebuie să lucrez pentru a ajunge la Național și ca să ajungi la Național e bine să ajungi ca un jucător de bază, nu doar să fii în listă. De aceea, pentru asta trebuie să lucrezi și iar să lucrezi. Și nu, nu, nu duc pică pe niciun antrenor pentru că nu, nu consider singur că am fost neglijat sau stai. Trebuie... Înseamnă că trebuia să demonstrez mai mult pe teren în campionatul Moldovei sau în meciurile echipei în care evoluam pentru a ajunge acolo. E ceva normal, antrenorul Selecționatii de de singur ce jucători poți să-l ajute în acel moment. Unica ce regret de selecționată, în 2014, când am plecat în Emirate, când am avut ocazia să debutez, în meciurile chiar și amicale, m-am îmbolnăvit și am plecat direct de acolo în dispozitivul șerifului pentru a mă trata. Cea mai mare regret ce ține de selecționat. În rest, asta e viața fotbalistică. Cum poate eu greșesc, chiar și ai avut și posibilitatea să pleci, să pleci cu, cu, echipa Moldovei în America, când a jucat cu Salvador, era și a fost cupa Moldovei finală și trebuie să joci la finală și, și nu s-a primit, da, dacă nu greșesc. Nu, a fost așa caz, dar nu trebuie să plecăm în America, trebuie să plecăm, de fapt a plecat selecționat în Camerun, în Camerun și dat fiind faptul că am avut finala cupei cu Zimbru, Uh, șeriful uh, nu mi-a permis în momentul dat să perfectez actele pentru a pleca în uh, Camerun și uh, așa și nu s-a primit, iar, iar, iar și nu s-a primit să deputez pe selecționat. Asta e situația, eu nici nu știu cum, un ghin, nici nu ghinion. așa s-au au picat cărțile în viața mea de fotbalist, să, să mi spun. Eu cred că încă totul e înainte. poate o să deputez, cine știe, eu sunt optimist. Am înțeles. Și la urmă, așa o întrebare, cu ce merită da, ce mai mult ca șerif să fie campioană în acest sezon? <laughs> merită măcar pentru singurul fapt că în, în întâlnirile directe din acest an nu a pierdut niciodată din contră a și câștigat o singură dată. Deci, deci deja e mai bună ca șarif în acest sezon și pus asta cred că merită o recompensă morală pentru faptul cum a pierdut campionatul pentru anul trecut. Eu cred că e o situație nu chiar plăcută sau să nu o numesc tragică, dar o, o situație urâtă în modul care a pierdut în ultimul meci a campionatului titlul. Dar iarăși, este fotbal și cred că zeul fotbalistic o să o recompenseze pe Dacia și anul acesta cu siguranță Dacia va lua titlul. Bine, succes, vă în continuare. Mulțumim și de noastră, tot! Mulțumesc.